tâmbiții. Și pe mine începe să mă doară în gât. Fiecare durere este diferită și trebuie tratată diferit. Strepsils intensiv cu efect antiinflamator pentru durere puternică și gât inflamat? Sau Strepsils miere și lămâie, care calmează durerea în 5 minute? Recunoașteți durerea. Strepsils intensiv sau Strepsils miere și lămâie. Acestea sunt medicamente. Citiți cu atenție prospectele. Colegi de birou râd de mine că sunt ipohondru, dar am Ciobăr certificat plus cu ion de argint și efect testat asupra stafilococului auriu și E. coli. Și asta, cum să zic, mă liniștește. Ciobăr, calitatea contează. Cumpără o găleată de certificat plus la 15 litri și primește o amorsă certificat cadou. Tu obosită, nu? Ai ochii roșii ca un semafor. Da, o zi grea. Încearcă Afomil. 2 picături calmează rapid iritația. E mai bine? Da, și poți folosi de câte ori vrei. Mult mai bine cu Afomil. Afomil, de mii de ori mai bine. Acesta este un dispozitiv medical. Citiți cu atenție instrucțiunile de folosire.